este protectorul poliției. Ca să știți, poliția din Grecia l-au ca ocrotitor pe Sfântul Mare Mucenic Artemie. Hristos a înviat, dragii mei! Ne vedem iarăși ca să continuăm cu viața Sfântului Artemie. V-am vorbit atâta timp despre chilia Sfântului Artemie și e timpul să vă spun câteva lucruri și despre Sfântul Artemie. Cine a fost Sfântul Artemie? Unde a viețuit? Cum a pătimit el? Și o să încerc în câteva cuvinte. Am luat și o carte aici ca să mă mai așa un pic. E un soare foarte puternic. Aici am încercat eu să stau mai cu spatele la el, dar tot foarte puternic. Uitați, aici am o iconiță cu Sfântul Artemie, ca să o vedeți un pic. Sfântul Mucenic Artemie. De fapt, Sfântul Mare Mucenic Artemie. Deci așa în câteva cuvinte. Sfântul Artemie a fost ducele Egiptului, adică voievodul Egiptului, în special a Alexandriei. Deci cum era cetatea Alexandriei, el conducea cetatea Alexandriei. Dar înainte de a ajunge acolo, el a fost născut din Egipt, dar era ostaș pe vremea împăratului Constantin cel Mare. Ostaș, adică viteaz și credincios. Și chiar când Sfântul Împărat Constantin cel Mare trebuia să iască la război cu Maxențiu și s-a rugat la Dumnezeu, zice, Doamne, dă-mi un semn, cum să-l biruiesc? Are de 2 ori o știri mai multe decât ale mele. Și atunci au văzut pe cer Sfânta Cruce în formă de stele și scria cu litere din stele: în acest semn vei birui, într-o acest semn vei birui. Și atunci o poruncit Sfântul Împărat Constantin să facă Sfânta Cruce pe săbii, pe zăbala cailor, pe tot, pe armile lor, pe trupurile lor, adică pe ce aveau hainele lor, să însemneze cu semnul Sfintei Cruci. Că și-o dat seama ce însemnătate are Sfânta Cruce, dacă s-o arătat pe cer. Și Sfântul Artemie era și el aproape de împărat, a văzut și el semnul Sfintei Cruci și s-a întărit. Și în credință și așa. Ei, după multe, să zicem așa, războaie trecut, între timp Sfântul Împărat Constantin cel Mare a murit, fiind și el, cum era la timpul ăla, timpurile vechi, câte indrici erau și atunci în Imperiul Roman, se ucideau unii pe alții, au fost ucis chiar de, cum ar fi de frații lui Vidrici. Cam așa ceva, au fost otrăvit și au luat alții împărăția și între timp, la început au fost fiii împăratului Constantin cel Mare. Iar Sfântul Artemie era la Constantin, fiul împăratului Constantin cel Mare, ostaș acolo. Și fiind din ostașii vechi și având încredere în el, au aflat că univa în Ahaia se află moaștele Sfântului Apostol Andrei și a Sfântului Apostol Luca, înmormântate acolo. Și atunci împăratul o chema pe Artemie, cum era atunci, fiind din credere, și a spus: uite, Artemie, du-te, ia oameni cu tine suficienți și adu moaștele de la sfinții ăștia 2. Și s-a dus Sfântul Artemie, o cercetat unii sânt, le-a dezgropat cu cinste și le-a adus la împărat, la Constantinopol. Și atunci împăratul, care cunoștință, așa având încredere în el, l-a făcut duce, adică voievod a Egiptului, a cetatea Alexandria. Și i-a încredințat acolo toate. Și el s-a dus acolo în Alexandria și cu viața lui, cu așa, deci a încreștinat pe mulți, mai mulți decât erau creștini acolo. Că erau mulți creștini, dar au ajutat și el și s-a încreștinat aproape cetatea acolo. Ei, între timp, tot schimbându-se împărăția, cum era atunci luptele pentru tron, vineau alții și alții, tot pe rând omorâți, au ajuns la domnie, un fel așa, mai pe departe, am spune,
un fel de nepot a împăratului Constantin cel Mare, Iulian Paravatu. De el cum a ajuns la domnie? Că el, adică nu era el succesor, tot au fost alții, dar el și atunci a ajuns la un moment dat, era Gal, împărat, a fost altul Constantin, care au mai fost, care erau creștini toți. Iulian Paravatu, la început, s-a arătat și el creștin, ca să poate să ajungă la domnie. Ei, după ce a ajuns la domnie, și-a dat arama pe față, cum se spune, după ce s-a văzut el în putere. Și-a început să aducă jertfă idolilor, dar și înainte se ducea pe la vrăjitori și le plătea bani ca să-l ajute să ajungă la domnie. Deci chema ajutorul diavolilor. Că de multe ori mulți, ca să ajungă într-o funcție sau ceva, apelează la vrăjitori și la lucrurile diavolului. Și atunci sunt supuși diavolului. Pentru că dacă i-o dat dreptul, cum se zice, că ei fac o făgăduință acolo când se supun diavolului, după aia trebuie să slujească diavolului. Și ajung în funcție și după aia fac ceea ce fac. Ei, la fel și Iulian Paravatu. Și-au ajuns la domnie, și-au dat arama pe față și-au început să prigonească creștinii. Și îi ucidea, îi omorea, că de asta avem univa și la Sfântul Vasile cel Mare, că a venit acolo Iulian Paravatu și a început să-l amenințe și așa. Și Sfântul Vasile îl cunoștea. El cunoștea de la Atena, când o studiat el acolo, Sfântul Vasile, Sfântul Grigore, Sfântul Ioan Gură de Aur. Deci ei se cunoșteau de acolo și știa că e un om imoral. N-avea nicio lege. Studia cu ei, dar era un om de ăsta, îl interesa numai funcțiile, numai așa, adică viață destrăbălată și toate astea. Și l-a mustrat pe împărat. Măi, dar nu ți-i rușini, cum te poți așa și omori creștini? Și atunci împăratul l-a amenințat că o să te ucid, o să-ți iau averea. Averea? Zice, n-am decât hainele de pe mine. Dar o să te ucid, mă trimis mai repede la Hristos. Și atunci împăratul a plecat la război și a spus așa, zice, când mă întorc, o să dărâm toate bisericile și pe tine o să te ucide, a zis Sfântului Vasile. Și a plecat. Sfântul Vasile a spus, dacă te vei întoarce. Și-o pleca mai departe, războaie și așa mai departe. Revenim la Sfântul Artemii. Sfântul Artemii, fiind duce al Egiptului, odată Iulian Paravatu, după multe astea, s-a dus în Antiohia, mergea la un război împotriva perșilor. Și atunci, univa în Antiohia, i-a anunțat pe toți voievozii la cetățile care erau și, bineînțeles, și pe Artemii din cetatea Alexandriei să-și ia ostași și să vie, că avea nevoie de ajutor împotriva perșilor, fiind foarte mulți. Și-a venit Sfântul Artemii. Și ce făcea atunci Iulian Paravatu în Antiohia? Găsise doi creștini, pe Evgenie și Mardarie, pe care îi chinuia. I-o purta după el, cu încălțăminte din aia, cu de fier, cu cui în tălpi, cu tot felul, i-o chinuit. Și îi chinuia acolo de față cu toți. Sfântul Artemii, ajungând și asistând și el la asta, s-a ridicat și a spus, împărate, cum îndrăznești să te ridici împotriva lui Hristos? Cum îndrăznești să chinuiești pe robii lui Hristos? Zice, o îngădui Dumnezeu, zice, să ajunge împărat ca să ne cearnă pe noi, pe ostașii lui, cei credincioși. Zice, dar și ție o să te ajungă pedeapsa lui Dumnezeu în curând pentru ceea ce faci. S-a supărat împăratul, zice, cine e ăsta? Păi Artemii, ducea Egiptului, luați-i boieria, luați-i tot, cum era brâul ăla de voievod, hainele de pe el și aduceți-l aici. L-au întins jos și înainte cu ce pedepseau? Cu vinii de bou. De la bou scoteau vinile alea uscate și îl băteau. Era cea mai mare durere, cum ar fi un fel de vergi de fier acum aproape, așa. Și băteau cu acelea, l-au bătut și pe spate și pe burtă până i-a tăiat tot pelea complet, până aproape l-au lăsat inconștient. Dar Sfântul Artemii nu a scos niciun geamăt, nimic. Liniștit, o sta și o răbdat. După aia l-a băgat în închisoare. A doua zi l-a scos iară. Și a început tot felul împăratul să-l acuze, că așa, așa. Sfântul Artemii aducea mărturii înapoi. Toate, până nu mai știa împăratul ce să spuie. Și atunci împăratul, foarte pornit așa, iară chinuri pe el, un fel de țăpușă înroșit în foc, să-l înțepe și să-l bată cu alea. Deci totul l-a distrus, nu mai avea nimic în el, cum zice întreg.
și l-a băgat iar în temniță. Și împăratul s-a dus în altă parte, la Dafni, zicea un loc, nu știu unde, avea o capiște lui Apolon mare acolo, să aducă jertfe. Era Apolon și zeița Afrodita, ce avea el acolo. Și s-a dus acolo ca să aducă jertfe și să-i spui zei dacă o să biruiască pe perși. Și s-a dus și au adus jertfe, de obicei mai răspundeau diavolii prin popii lor idolești, că uite, o să câștigi, o să pierzi, știu eu. Acum nimic nu se mai auzea, nici diavolii, nimic. Și atunci au întrebat pe popii idolești, de ce nu mai răspund? Păi și de când au venit moaștele Sfântului Vavila în orașul ăsta, au tăcut toți zeii noștri, adică diavolii, nu mai aveau putere. Venise un sfânt, un mucenic, moaștele lui și deja toți diavolii părăsise orașul. Și s-a supărat împăratul și a poruncit să luați moaștele alea de aici, că nu ni mai răspund zeii noștri. Și creștinii le-au luat atunci și le-au scos de acolo. Și împăratul, după ce a adus el jertfi și a plecat, a coborât foc din cer și a ars capiștea aia idolească. Și împăratul supărat s-a întors înapoi. Și l-a poruncit să-l scoată pe Sfântul Artemii din temniță. Dar între timp, ce se întâmplase în temniță? Cum era el chinuit tot acolo, coborâ Hristos. Și a spus, bucură-te, Artemie, luptătorule, îndrăznește că sunt cu tine, să nu-ți fie frică. Pentru că tu ai mărturisit înaintea oamenilor, zici, și eu te voi mărturisi înaintea Tatălui meu. Și zici, vei fi alăturea cu mine în împărăția mea. Ați auzit? Dacă mărturisim înaintea oamenilor că ea împăratului, cum era așa, pe Hristos, că e adevăratul Dumnezeu, și nu ni le pădăm de credință, și Hristos înaintea lui Dumnezeu Tatăl, cum spune, mărturisește pentru noi. Da, uite, s-a jertfit pentru noi, i-a mărturisit, nu i-a fost rușine de credința creștinească și ne primește în împărăția cerească. Da, dragii mei, să nu ne fie rușine niciodată. Orice am trece, orice ar fi, nimeni niciodată nu poate să ne biruiască dacă îl avem pe Hristos cu noi. Cine e mai mare ca Dumnezeu? Și o avem pe Maica Domnului. Și atunci împăratul a venit și Hristos, după ce i s-a arătat, l-a vindecat. Și s-a făcut din nou, s-a înălțat la ceruri. Și când îl scoate împăratul și se întoarce pe Artemie, îl vede luminos, strălucit, nici o rană pe el. Nu-i vine a crede, se uita, știind că era făcut bucăți. Și zicea, și-a făcut milă de tine, zeii noștri, vezi, Artemie, că nu a început să râde Sfântul Artemie, nu zeii tăi, Hristos al meu pe care îl slujesc. Și da, las că am văzut eu, creștinii tăi că o da foc la capește, nu creștinii mei. Dumnezeu din cer a trimis foc și ți-o ars capiștea ca să te înțelepțești, să vezi că El e deasupra la toate. Și că râzi și tu de mine, Artemie, las că-ți arăt eu ție. Turba împăratul, nu știa, că vedea, nici nu poate să-l biruiască. Diavolii lui nu mai vorbeau, capiștea o ars, o coborât foc din cer, deci era atât de turbat, încât nu putea să accepte că îi biruit. Și bineînțeles, l-a scos pe Sfântul Artemie și a poruncit așa, să aducă o stâncă de asta mare, să o crape în două, să ridice partea deasupra, să-l pune pe Sfântul Artemie pe stânca aia și partea deasupra să o pui. De ce? Gândiți-vă, o tonă să fie jos și o tonă deasupra o piatră de aia uriașă, puse pe el. Și l-a zdrobit complet. O rămas ca o scândură Sfântul. Și oase și tot. Totul complet. Și gândiți-vă că Sfântul vorbea și îl mustra pe împărat, de nu-i vinea a crede la împărat. Și după aia împăratul s-a sculat de acolo și a plecat. Și ce-a zis? Gata, acum sigur nu mai scapă cu viața. Îl lasă până a doua zi acolo. Și a doua zi când vine împăratul, zice, hai, ridicați piatra. Și când a ridicat piatra, gândiți-vă, cât o scândură era Sfântul Artemie, zdrobit complet, nu mai avea nici în interior nimic, coasele zdrobite, s-au ridicat în picioare, așa cum era, că s-au speriat toți când l-au văzut și au început să-l mustre pe împărat, putea să vorbească clar. Și a zis că împărate, ți se apropie sfârșitul. Și vei lua răsplată pentru tot ce ai făcut tu, pentru toată prigoana care ai dus împotriva creștinilor. Nu că voi merge și voi birui perși, nu, acolo îți vei afla moartea, i-a spus. Și atunci împăratul, turbând de mânie și neștiind ce să mai facă, zice, tăiați-i capul. Că au văzut că tot nu moare și
i-a tăiat capul, s-a dus la Hristos, Sfântul Artemie așa. Și o creștină care avea trecere acolo și avea bani, a intervenit prin cunoștință și-a dat bani și-a reușit să iei moaștele Sfântului Artemie, să le pui la loc de cinste. Și împăratul, bineînțeles, s-a dus în Persia. Și atunci un pers bătrân, deci era unul din înțelepții persii, i-a ieșit înainte împăratului și a spus: împărate, de ce să te chinuiești atâta? Hai că te ajut eu să cucerești Persia ușor. Te duc pe calea cea mai scurtă, fără să pierzi ostași sau așa. Mulțumit împăratul, s-a încrezut în el. Și l-a luat persul cealaltă, toată oștirea împăratului, el călăuză, și i-a dus prin toate locurile alea mai pustii, care nu exista apă, nu exista nimic. Era tot felul de vânturi, de unătoare pe acolo, și i-a plimbat oștirea împăratului Iulian prin toate zonele alea, până i-a murit jumătate din oștire. Și atunci în pers a început să râde și a spus, zice: anume v-am adus pe aici, intenționat. Prefer să mor eu, dar să rămâi patria mea liberă și să nu fie călcat în picioare de voi. V-am adus în pustiul ăsta de unde nu mai scapă nimeni. Și când au auzit împăratul și ostașă că și-au bătut joc de ei, și eu prefer, zice, de 10 ori moartea decât patria mea să fie călcată de dușmani și să văd femeile și copiile noastre luate rob și violate și așa. Vă dați seama, când au auzit ăsta, pierdut ostași, toți erau leșinați, de așa, l-o tăia bucăți. S-o jertfi pentru țara lui. Vedeți? Cum erau ei, că erau păgâni, dar cum își iubeau țara. Nu și-o vindeau. Era în stare să moară ca să apere țara. Și bineînțeles, ăștia, după ce au ajuns în situația asta, s-au mai întâlnit după aia și cu oștirea de acolo, au fost fugăriți, erau flămânzi, cum erau puțini, iar împăratul Iulian, de unii s-a tras moartea. Că s-a împlinit și prorocia Sfântului Artemie, dar Sfântul Vasile cel Mare, după ce o pleca, s-a pus pe rugăciune. Și de rugăciune: Doamne, nu-l lăsa să se întoarcă în viață împăratul, ca să facă ce-o promis, că distruge toată biserica ta. Și atunci l-a văzut pe Sfântul Mercurie, cum a dispărut de pe pierete din icoană, care era cu sulița. Și după un timp se întoarce înapoi în icoană, cu sulița însângerată. Și-o dat seama că Iulian a murit atunci. Ce s-a întâmplat? Cum a fost cu războaiele acolo, Iulian Paravato, până la urmă a fost biruit și-a fugit, s-a ascuns și până la urmă l-a urmărit ostașii și l-a rănit cu o suliță. Dar sulița cui era? Sfântului Artemie. El nu și-a dat seama, s-a gândit că gata, l-a rănit ostașii cia. Și în chinurile alea de la urmă, când a văzut el că îi se scurgea sângele, era înfipt aici, era rănit cu totul, zice, au luat sânge așa în mână și cu urât, nici atunci nu s-au căit, și-au aruncat în sus și-au spus: ai biruit galilienii, adică la Hristos, era numit Hristos Galileanul, ai biruit. Adică și atunci era în stare să se mai lupte cu Hristos. Și au avut o moarte, cum se spune, după merit. După cât rău au făcut, i-a îngăduit Dumnezeu în felul ăsta. Da. Și Sfântul Artemie, dacă îi luăm pe amândoi, Sfântul Artemie s-a dus la Hristos să împărățească, Sfântul Iulian și ăsta la Sfântul Iulian Paravato, care prigonitorul și așa, s-a dus la chinuri. Gândiți-vă, ce urmări are după viața fiecăruia. La fel și acum. Avem situații și situații în lumea asta. Fiecare se duce după cum lucrează, să ne fie clar. Vedem conducători care interesă. Acum, și la noi în țară, gata de război. Conducătorii vor să bage în război țara. Pentru ce? Pentru interese. Asta avem noi nevoie. Să nu vă fie frică, dragii mei, să vă rugați la Sfântul Artemie, că și el și-a iubit, cum se zice, și credința, și țara, și tot, adică a rămas lângă Hristos, nu a ținut cont nimic pentru Hristos, pentru credință. Și el poate să ne ajute, Sfântul Artemie. Și mai este altceva, zice că Sfântul Artemie este
ajutător, vindecător, tot ce ține de partea asta interioară, de intestini, de boli, de astea, zice, pentru că și el a fost distrus complet și a primit harul de la Dumnezeu să facă vindecări din asta, de prostată, de tot ce ține intestinile astea, tot partea interioară a omului ajută foarte mult. Iar aici, în Grecia, este protectorul poliției. Ca să știți, poliția din Grecia l-au ca ocrotitor pe Sfântul Mare Mucenic Artemie. Deci un sfânt foarte mare și cinstit la ei aici în Grecia. Și ajută foarte mult, ca să știți. Deci cam astea am vrut să vă spun despre Sfântul Artemie, chiar la mănăstirea Costamonitu, care a fost făcută de fiul împăratului Constantin cel Mare, au o strană într-un loc așa cu icoana Sfântului Artemie, în care se spune că a venit Sfântul Artemie în atus personal și a adus o parte din moaștele Sfântului Luca, apostolul și evanghelistul, care îl trimisese atunci la timpul ăla împăratul și o adus la Constantinopol. Deci el o adus în atus o parte și păstrează locul ăla cu cinste în mănăstirii, că acolo ar fi stat Sfântul Artemie când au venit și au adus Sfintele Moaște și a fost cinstit. Atunci era în funcția care era și așa acolo la... Deci a fost și în Sfântul Munte Sfântul Artemie. Dar să vă rugați la el, care are multă putere la Dumnezeu. Și cum am zis, și ocrotitorul poliției, cei în poliție și așa se roage la el că îi ajută, mai ales în timpurile astea acum, de toate nebunia asta a lumii. Și un lucru aici să încheie înainte, să nu ne dorim război, să nu ne băgăm în război, nu-i războiul nostru. Toate sunt interese ce vedem. N-are nicio treabă. Deci noi, România, trebuie să stăm cu minți acasă. Rugăciune, nădejdea în Dumnezeu și să nu ne băgăm în nimic. Că va fi haos dacă ne băgăm în războiul ăsta. Am spus-o de multe ori și o mai spun. Să stăm cu minți în țara noastră, să nu ne băgăm. Cu nimic. Ar trebui să înțeleagă conducătorii lucrul ăsta, pentru că tare să mai împingă acum și să duc și să bagă în seamă acolo. Va fi haos dacă vor intra în tot jocul ăsta murdar. Să ne rugăm, cum am spus, la Sfântul Artemie, la Maica Domnului, ca să ne ajute și să aducă pacea pe pământ. Că-i vai și amar dacă se va lua pacea de pe pământ. Da, dragii mei? Dar noi să avem nădejde la Dumnezeu, la Maica Domnului și la Sfinți, că nu o să ne lasă. Hai, Doamne ajută, să ne ajute Maica Domnului și Sfântul Mare Mucenic Artemie.